Slăvit să fie numele Tatălui nostru din ceruri pentru minunatul dar pe care l-a oferit umanității în persoana Fiului Său, Domnul Iisus Hristos, un mântuitor atât de duios, atât de tandru, atât de plin de dragoste pentru noi, cei șchiopi, cei orbi, cei năcăjiți, cei goi. Domnul Hristos este alinare, este medicament, este rezolvarea tuturor suferințelor și necazurilor noastre. Astăzi vom aborda un subiect neconvențional care poartă titlul Lepădarea de credință. Știți, întotdeauna istoria este scrisă de învingători, așa că astăzi vom avea șansa să descoperim declarații foarte interesante din lumea istorică, declarații care sunt înmormântate în vreme și sunt convins că dumneavoastră aveți șansa să le verificați, să le luați la inimă și să le comparați cu Biblia, cu Cuvântul lui Dumnezeu. Care este cu adevărat definiția credinței? Haideți să citim. Și credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Cu alte cuvinte, noi avem nevoie ca să ne exercităm credința, să ne închinăm unui Dumnezeu pe care nu-L vedem. În momentul în care noi descoperim că există o religie care invită pe oameni să se închine la lucruri vizibile, ne dăm seama că este o religie care nu face apel la credință. Aici este marea descoperire. Lepădarea de credință înseamnă a renunța la a exercita factorul rațional al credinței, de a ne închina unui Dumnezeu pe care nu-L vedem și a apela la factorii empirici, cele 5 simțuri empirice. Cred numai ceea ce văd, ceea ce aud, ceea ce simt, ceea ce miros, ceea ce pot pipăi. Știința se bazează pe astfel de legi și se pare că există și religii care invită la o astfel de formă de închinare. Dar în momentul în care noi ne închinăm la icoane, la statui, la picturi, la imagini făcute de mâna omului, ca fiind reprezentanți sau ambasadori ai Dumnezeului invizibil, în realitate noi de fapt ne lepădăm de credința din Evrei capitolul 11, versetul 1, pentru că nu avem nevoie de ea. Aceasta este marea diferență între credința Scripturii și credința marilor tradiții din lumea noastră. În India, spre exemplu, există peste 3.200.000 de zei, de dumnezeiași, de zeițe pe care le poți cumpăra. În lumea creștinismului de tradiție, de asemenea, există imagini și există statuiete, forme de sfinți, de Dumnezei și așa mai departe, la care te poți închina. Dar Scriptura rămâne clară. Și credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Atunci când Tatăl nostru din ceruri, prin Fiul Său, Iisus Hristos, a oferit pe Sinai legea celor 10 porunci, El s-a dovedit a fi un Dumnezeu obiectiv. Cele 10 porunci nu aveau destinația strict Israel sau poporul ales, ci avea o destinație către toată lumea. Cum? Poporul lui Dumnezeu trebuia să împărtășească mesajul adevărului și să facă o formă de evangelizare, să exercite o formă de transmitere a valorilor spirituale împărtășite de la Dumnezeu cu neamurile din jur. Însă, din nefericire, evreii au apostaziat și au apostaziat pentru că au fost egoiști. Lumina celor 10 porunci, frumusețea caldă și plină de dragoste a legii lui Dumnezeu, a poruncilor Dumnezeu, au fost ascunse sub obroc și aceasta a afectat vizibil caracterul individului sau caracterul societății iudaice înainte de revenirea Domnului Hristos. Acest popor n-a fost rău dintotdeauna sau n-a fost bun dintotdeauna, însă semnul apostaziei sau lepădării de credință în Vechiul Testament se datora faptului că mesajul adevărului încredințat lor n-a fost transmis oamenilor din jur sau neamurilor din jur. Așa și cu noi, creștinii din Noul Testament. În momentul în care primim un adevăr de la Dumnezeu și îl punem sub obroc și nu-l transmitem oamenilor, acest adevăr începe să-și piardă gustul în viața mea zilnică, în viața mea de familie, în viața socială și finalmente voi respinge adevărul ca nefiind atrăgător, plăcut sau la modă.
Așa că lepădarea de credință este mai mult un fenomen spiritual decât unul social. Atunci când Tatăl Ceresc a oferit legea lui Dumnezeu, cele 10 porunci, a spus: voi, evreii, să slujiți ca exemplu de cinste, dreptate, onestitate pentru neamurile din jur. Sigur că aceasta dovedea obiectivitatea legii lui Dumnezeu, să nu furi, să nu minți, să nu ucizi, să-ți respecti părinții. Aceste porunci erau la fel de morale pentru evrei cât și pentru neamuri. Din nefericire, neamurile n-au mai crezut în legitimitatea poporului evreu ca popor ales datorită ipocriziei acestui popor. Un popor care pretindea că are lumina adevărului, dar nu trăia în conformitate cu valorile morale acestui adevăr. Și de aceea influența poporului evreu în Vechiul Testament a fost știrbită adeseori datorită acestui dublu standard: cunoaștem una, facem alta, sau știm, dar nu practicăm. Și practic această molimă sau această pandemie a ajuns chiar și în Noul Testament. Nu fă ce face popa, ci fă ce zice popa. În realitate, o astfel de recomandare trădează rutina plicticoasă a unei religii care și-a pierdut puterea, și-a pierdut substanța și nu mai impresionează pe nimeni. Acum să ne întoarcem la versetele biblice, să vedem ce a încredințat Dumnezeu poporului evreu, ce trebuia poporul evreu să transmită oamenilor sau neamurilor, națiunilor din jur și ce au făcut ei finalmente. Fiindcă n-ați văzut niciun chip în ziua când v-a vorbit Domnul din mijlocul focului la Horeb, vegheați cu luarea aminte asupra sufletelor voastre, ca nu cumva să vă stricați și să vă faceți un chip cioplit sau o înfățișare a vreunui idol sau chipul vreunui om sau chipul vreunei femei sau chipul vreunui dobitoc de pe pământ sau chipul vreunei păsări care zboară în ceruri, sau chipul vreunui dobitoc care se tărăște pe pământ, sau chipul vreunui pește care trăiește în apele de dedesubtul pământului. Deuteronom, capitolul 14, versetul 16. Vedeți, dragii mei prieteni, întotdeauna a fost un joc de putere, întotdeauna a fost o luptă pentru influență. Influența adevărului pe care o avea poporul lui Dumnezeu în Vechiul Testament și chiar în Noul Testament, și influența apostaziei, influența întunericului. Poporul lui Dumnezeu avea lumina, păgânii, neamurile aveau întunericul. Lumina trebuia să penetreze întunericul. Din nefericire, după cum vom vedea în ceea ce urmează, poporul lui Dumnezeu a fost copleșit de întuneric, pentru că lumina pe care au avut-o n-au distribuit-o, n-au împărtășit-o și au ascuns-o sub obroc. Să mergem mai departe și să vedem care erau avertismentele pe care Dumnezeu dorea să le împărtășească cu poporul său înainte de marea apostazie. Veghează asupra sufletului tău ca nu cumva, ridicându-ți ochii spre cer și văzând soarele, luna și stelele, toată oștirea cerurilor, să fii târât să te închini înaintea lor și să le slujești. Această declarație este extrem de puternică, extrem de proeminentă și vă rog să o luați în considerare. Tatăl nostru din ceruri și Domnul nostru Iisus Hristos, în marea sa înțelepciune, rațiunea pentru care Dumnezeu transmitea un astfel de avertisment poporului său era următorul: nu vă închinați la soare, la lună, la stele. De ce? Pentru că eu le-am creat ca să vă slujească vouă, omenirii. Eu le-am creat toate acestea pentru binele vostru, pentru confortul vostru. Iar voi, ca act de recunoștință, să vă închinați mie, nu acestor slujitori care i-am pus ca să fie la dispoziția voastră. Dumnezeu a creat soarele, luna, stelele și toată oștirea cerurilor cu scop de slujire pentru umanitate. Iar Tatăl nostru din cerul și Domnul Iisus Hristos a spus: după ce eu v-am oferit soarele, luna și stelele, ca act de recunoștință a voastră pentru acești slujitori pe care i-am pus, ca să vă creeze un mai mare confort și un mai mare bine în locuirea voastră pe pământ, voi, ca act de recunoștință, veniți înaintea mea să mulțumiți mie, ca și creator, pentru acești slujitori. Din nefericire, oamenii s-au închinat
făpturii în locul făcătorului. Deuteronomul, capitolul 4, versetul 19 spune: căci acestea sunt lucruri pe care Domnul Dumnezeul tău le-a făcut și le-a împărțit ca să slujească tuturor popoarelor sub cerul întreg. Dacă soarele, luna și stelele și toată oștirea cerului au fost create de Dumnezeu pentru toate neamurile, inclusiv pentru poporul evreu, pe baza aceleiași logici de bun simț, putem să spunem că cele 10 porunci au fost oferite și împărtășite ca adevăr al iubirii lui Dumnezeu, nu numai evreilor, ci tuturor neamurilor. Dacă cele 10 porunci aparțin numai evreilor și trebuiau numai evreii să nu fure și să nu mintă, să nu ucidă, atunci înseamnă că și privilegiul de a fi încălzit de soare, de a fi luminat noaptea de stele și, toate binecuvântările naturii să se adreseze strict poporului Dumnezeu. Îmi dau seama că aceasta este o utopie, este un paradox, este o imposibilitate și că, într-adevăr, cele 10 porunci au fost date poporului evreu pentru a transmite mai departe mesajul dragostei și iubirii Tatălui Ceresc prin intermediul acestor evangeliști ai Vechiului Testament, națiunea evraică, nu numai prin puterea cuvântului, dar prin puterea exemplului, prin excelență. Tot așa, soarele, luna și stelele și toată oștirea au fost împărtășite de Dumnezeul obiectiv, creator tuturor neamurilor, pentru că Dumnezeu este iubire, nu este iubire numai pentru evrei. Dumnezeu nu este iubire numai pentru evrei, Dumnezeu este iubire pentru toată lumea. Iar declarația din Ioan 3,16 spune foarte clar: pentru că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. De aceea, dragii mei prieteni, eu personal cred că mă închin unui Dumnezeu obiectiv. Teoria care proclamă ideea că Dumnezeul Vechiului Testament este un Dumnezeu rău, care a dat legi și porunci, iar Noul Testament vine cu un Dumnezeu bun, care anulează legi și porunci, este un paradox și o utopie care distruge creștinismul. Cred sincer că mântuirea absolută se găsește numai în Domnul Iisus Hristos. Noi suntem mântuiți prin harul lui Dumnezeu, prin sângele vărsat de Domnul Hristos la crucea de la Golgota. Suntem convins că nimic nu poate fi adăugat la această mântuire a noastră, pentru că ea este plătită, ea este oferită în dar. Dar darul acesta, nu uitați că a costat pe Tatăl Ceresc cel mai mare zbucium sufletesc emoțional pe care Dumnezeul Universului l-a simțit sau l-a experimentat vreodată în istoria infinită a lui Dumnezeu. La Golgota, când toți oamenii strigau: răstignește-l, Dumnezeu s-a rupt în două. Tatăl care înconjura crucea cu durere infinită și Fiul Iisus Hristos care murea fără să vadă ce este dincolo de mormânt. Noi, oricum am vrea, nu putem reconcilia plăcerea de a păcătui în continuare și în același timp pretinde valoarea mântuitoare a Domnului Hristos. Toți cei care iau pe buzele lor numele lui Dumnezeu să se depărteze de fără de lege. Dacă cu adevărat credem că suntem mântuiți prin har și prin iubirea Domnului Iisus Hristos, atunci trebuie să fim obiectivi, să înțelegem că a fura, a minți, a urâ este atât de odios în ochii Tatălui Ceresc, că niciodată eu nu mai doresc să produc o astfel de durere Fiului lui Dumnezeu. E adevărat, Apostolul Pavel spunea: o, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte, în cartea Romanilor? Dar mai târziu Apostolul Pavel spune că lovesc, dar nu ca unul care lovește în vânt. Apoi mai târziu Apostolul Pavel vorbește de faptul că pot totul în Hristos care mă întărește și mai târziu spune: călcați pe urmele mele, căci și eu calc pe urmele lui Hristos. Și mai târziu, spre final, când era în fața cezarului la Roma, Apostolul Pavel spune: m-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, iată că mă așteaptă
cununa vieții. Observați, dragii mei prieteni, Apostolul Pavel n-a rămas numai la o nenorocitul de mine, cine mă poate izbăvi de acest trup de moarte, ci el a evoluat pe scara valorilor până când a ajuns să spună la finalul vieții sale: m-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, mă așteaptă cununa vieții. Cred sincer că nu mai pot să adaug nimic la mântuirea mea, dar în același timp atitudinea mea față de o astfel de dragoste mă va îndemna să nu mai păcătuiesc. De ce? Pentru că Domnul Hristos îmi schimbă natura. Domnul Iisus Hristos mă va schimba și mă va face să înțeleg uriciunea păcatului. Mă voi uita cu dezgust la păcat, iar legea lui Dumnezeu care spune să nu furi, să nu minți, să nu ucizi, va deveni parte din noua natură pe care Domnul Hristos vrea să o pună în noi. Zice, voi pune în voi un duh nou și statornic și vă voi da o inimă de carne, o inimă simțitoare, care va respinge cu oroare păcatul și va îmbrățișa dragostea și iubirea lui Dumnezeu. Cum să las eu pe Domnul Hristos plângând la ușa tot ungeriei, când știu că mă duc să cumpăr țigări ca să fumez, să-mi distrug templul despre care Iisus a spus că este templul Duhului Sfânt? Dragii mei prieteni, cum poate locui Duhul lui Dumnezeu, Duhul Sfânt, într-un templu, într-un trup defăimat de păcat în fiecare zi cu conștiință? Nu este cumva un abuz la adresa Harului Dumnezeu? Eu cred că aceasta nu este credință, ci este infatuare, este prezumție și prezumția este foarte periculoasă, pentru că determină pe oameni să păcătuiască cu gândul că vor fi iertați mereu, vor fi iertați la infinit, vor fi iertați pentru totdeauna. Dar vine vremea când oamenii vor fi chemați la o judecată și, așa cum spune Domnul Hristos în Matei capitolul 7, versetul 21, nu oricine îmi zice Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi numele Tău, n-am scos noi draci în numele Tău și n-am făcut noi multe minuni în numele Tău. Atunci le voi spune curat, niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de la mine, voi toți care lucrați fără de lege. Când viața mea este o reflecție a celor 10 porunci, când viața mea este o reflecție a iubi pe Dumnezeu cu toată puterea și cu tot cugetul, când viața mea este o reflecție a iubi pe aproapele meu ca pe mine însumi, atunci, într-adevăr, sunt o făptură nouă în Hristos. În Biblie sunt doar două taine, taina fără de legii sau taina evlaviei. Credința în lucrurile care nu se văd sau credința în lucrurile care se văd. O religie a Anticristului sau o religie a lui Hristos. Dumnezeu în a doua Împărați, capitolul 17, versetul 16 spune: au părăsit toate poruncile Domnului Dumnezeului lor și au făcut viței turnați, au făcut idol de aia Astartei, s-au închinat înainte întregii oștiri a cerurilor, a slujit lui Baal. Deci exact ce a spus Domnul să nu facă, aceasta au și făcut. Au părăsit toate poruncile Dumnezeu, au devenit idolatri, s-au închinat la tot felul de zeități păgâne, aduceau jertfe umane și sacrificii umane. Poporul evreu a ajuns să comită exact acele păcate pe care Dumnezeu le-a spus să nu le comită. Au săvârșit acele uriciuni, acele fapte pe care Dumnezeu i-a avertizat la început. Nu le faceți, că toate aceste lucruri neamurile le fac. El a zidit din nou înălțimile care le dărâmaseră tatăl său Ezechia, a ridicat altare lui Baal, au făcut un idol al Astartei, cum fusese Ahab împăratul lui Israel și s-a închinat înaintea întregii oștiri a cerului și le-a slujit. Vă dați seama, un împărat al lui Israel care cunoștea ce spusese Domnul: mă, nu vă închinați la stele. Tocmai aia a făcut, s-a închinat și el la stele. Dar de unde a învățat împăratul ăsta să se închine la stele și la oștirea cerurilor? Păi de la babilonieni. Vom vedea în cele ce urmează. Am de fapt 7 versete biblice care ne arată și ne dovedește faptul că apostazia lui Israel a fost anticipată de Dumnezeu în toate dimensiunile. Există un proverb: nu contează la ce te uiți, contează ceea ce vezi. Am făcut această declarație pentru că va avea o conotație și o rațiune foarte profundă în cele ce urmează. Vă voi nimici înălțimile pentru jertfă, vă voi dărâma stâlpii închinați soarelui, voi arunca trupurile voastre moarte peste trupurile moarte ale idolilor voștri și sufletul meu vă va urâ. A îndepărtat din toate cetățile lui Iuda înălțimile și stâlpii închinați soarelui.
și împărăția a avut pace sub el. Au dărâmat înaintea lui altarele balilor și au tăiat stâlpi închinați soarelui care erau deasupra lor. A dărâmat altarele, a făcut bucăți idolii Astartei și chipurile cioplite, le-au făcut praf și a tăiat toți stâlpii închinați soarelui în toată țara lui Israel. Apoi s-a întors în Ierusalim. Nu se va mai uita spre altarele care sunt lucrarea mâinilor lui, nu vor mai privi la ceea ce au făcut degetele lui și la idolii Astartei și la stâlpii închinați soarelui. Altarele voastre vor fi pustiite, stâlpii voștri închinați soarelui vor fi sfărâmați și voi face ca morții voștri să cadă înaintea idolilor voștri. Observați, dragii mei prieteni, trista realitatea poporului Dumnezeu în Vechiul Testament, apostazia poporului evreu, lepădarea de credință, credința pe care le-a dat-o Dumnezeu ca să o împărtășească cu alții, Evanghelia veșnică. Isaia, capitolul 53, este Evanghelia minunată a Domnului Hristos și a suferințelor Lui. Au ascuns Isaia 53, chiar astăzi în Israel, oamenii nu citesc, rabinii nu citesc Isaia 53. Poporul cel mai luminat, cu adevăruri, cu valențe frumoase, spirituale, care trebuiau împărtășite cu oamenii din jur, cu neamurile din prejur, au ascuns lumina sub obroc, n-au făcut lucrare misionară, au fost geloși ca să ascundă pe Dumnezeul lor și într-o bună zi au descoperit că Dumnezeul lor nu mai are niciun gust. Iar proverbul care spune, gustați și vedeți ce bun este Domnul, nu și-a mai avut împlinirea. Că s-au desfrânat și au mânjit mâinile cu sânge, au umblat cu idolii lor, ba și pe fiii lor pe care i-au născut, i-au ars pe foc, idolii lor ca hrană. Și să vezi ce mi-au mai făcut în vremea aceea, spurcat au templul meu și sâmbetele mele le-au pângărit. Și când își junghiau pe fiii lor pentru idolii lor, tot în ziua aceea intrau în templul meu ca să-l pângărească și așa vezi ce au făcut ei în templul meu. Este foarte interesantă această traducere arhaică, este pentru mine ca român plecat de 20 de ani din țară, îmi merge la inimă graiul românesc, limbaj de cel puțin 100 de ani. Dar revenind la contextul Scripturii, dragii mei prieteni, eu cred că este un lucru care trebuie să-l înțeleagă toată lumea. Nu era vorba numai de închinare la idoli, la piatră, la soare, la stâlpii soarelui. Era vorba de faptul că închinarea la idoli implica un ritual cu sacrificii umane. Am auzit și eu că și astăzi se mai practică. Am auzit că mai dispar copii de pe aici, pe acolo și se mai aduc în culise jertfe lui Moloch. Dumnezeu le va descoperi la ziua judecății. Astăzi, în culise, există oameni care au această demență a minții și practică idolatria Vechiului Testament. Deci imaginați-vă cât de departe au ajuns evreii dacă își aduceau copiii ca jertfă și treceau prin foc, dacă supraviețuiau, înseamnă că erau reîncarnarea zeului Soare și erau tratați cu un tarif special, un regim special, selectiv, toată viața lor. Dacă copilul murea în foc, atunci erau obligați ca familia să-l consume, să-l mănânce. În Cornilescu spunea să le slujească ca hrană, ca să-i mănânce. Iar apoi, cu mâinile pline de sânge, mergeau sâmbătă în templul lui Dumnezeu în aceeași zi, ca să spurce locașurile Domnului. Iar Tatăl Ceresc a spus, aceasta ați făcut voi, după ce v-ați închinat la idoli, după ce v-a sacrificat proprii copii ca jertfă, soarelui, veniți în templu, în ziua sâmbetei și spurcați locașurile cu prezența voastră. Nu fără rațiune a îngăduit Dumnezeu ca poporul său să fie luat în robia babiloniană. Era singura manieră prin care a putut Dumnezeu opri acest ritual păgân oribil care se petrecea pe fiecare deal și sub fiecare pom în Vechiul Testament. O scenă șocantă arătată de Dumnezeu lui Ezechiel în capitolul 8, de la versetul 10 la versetul 12, îl surprinde pe profet. Profetul lui Dumnezeu Ezechiel nu și-a putut închipui că poporul Dumnezeu va ajunge atât de departe, iar conducătorii care trebuia să învețe pe oameni legea lui Dumnezeu, cele 10 porunci, ei înșiși au disprețuit adevărul lui Dumnezeu și în culise, în mod conspirativ, în întuneric, se închinau soarelui. Și el mi-a zis, fiul omului, vezi ce fac în întuneric, în taină, bătrânii casei lui Israel? Fiecare în odaia lui plină de chipuri. Că cei zic, nu ne vede Domnul, a părăsit Domnul țara aceasta. El mi-a zis, fiul omului, vei mai vedea și alte uriciuni mai mari decât acestea.
Și m-a dus în curtea din lăuntru a casei Domnului și iată că la ușa templului Domnului, între pridvor și altar, erau aproape 25 de oameni cu dosul întors spre templul lui Dumnezeu și cu fața spre răsărit, se închinau înaintea soarelui spre răsărit. Închinarea la soare a fost o boală a Vechiului Testament și este o boală a Noului Testament. Teologii spun că una dintre cele mai vechi cărți care a fost scrisă în Scriptură, cartea lui Iov, ar fi prima carte sau cea mai veche carte a Scripturii. Dacă doriți să citiți capitolul 31, veți vedea că este o enumerare a păcatelor în funcție de gravitatea lor, până când ajunge la unul dintre cele mai odioase și mai oribile păcate care le-ar fi putut face sau i-ar fi trecut pe minte lui să le facă vreodată. Dacă am privit soarele când strălucea, luna când înainta măreață, și dacă mi s-a lăsat amăgită inima în taină, dacă le-am aruncat sărutări, ducându-mi mâna la gură, și aceasta este tot o fără de lege, adică o nelegiuire, o călcare a legii, care trebuie pedepsită de judecători. De ce? Căci m-aș fi lepădat de Dumnezeul cel de sus. Încă din vechime exista tendința omului de a se închina soarelui, care era cel mai vizibil obiect pe cer în timpul zilei, sau lunii, care era cel mai vizibil obiect în timpul nopții, inclusiv stelelor. Așa că închinarea la soare, la lună, la stele și la toată oștirea lor a fost o practică păgână întotdeauna. Declarațiile Domnului Hristos de la început au fost justificate. Nu vă închinați la lună, soare și stele și oștirea lor, pentru că aceștia sunt slujitori pe care eu am creat pentru binele vostru. Sigur că soarele a fost zeitatea supremă în Vechiul Testament și soarele este zeitatea supremă în Noul Testament. De ce? Pentru că închinându-te la soare, n-ai nevoie să exerciți credință. Soarele fiind cel mai vizibil lucru de pe cer, este foarte posibil ca să putem asemăna cu Dumnezeu. Actul final al dramei, înainte ca babilonienii să invadeze Israelul, a fost îmbolnăvirea împăratului Ezechia, care se roagă lui Dumnezeu. Isaia este trimis la împărat cu veste bună. Împărate, Dumnezeu ți-a ascultat rugăciunea. Cum vrei? Să treacă umbra peste 10 trepte înainte sau să dea înapoi 10 trepte? 2 Împărați, capitolul 20, versetul 9. Ezechia a răspuns: nu este mare lucru ca umbra să treacă înainte peste 10 trepte, ci mai bine să dea înapoi cu 10 trepte. Versetul 10. Atunci Isaia, prorocul, s-a rugat Domnului și Domnul a dat cu 10 trepte înapoi umbra din locul în care se pogărâse pe cadranul soarelui lui Ahaz. Vindecarea lui Ezechia este ultimul act de har și de milă pe care Dumnezeu îl oferă împăratului și poporului său. Poate că vă întrebați de ce a îngăduit Dumnezeu un astfel de semn? De ce o fi îngăduit Dumnezeu această strategie și acest semn în procesiunea de vindecare a lui Ezechia? De ce tocmai semnul acesta, cu soarele să meargă înapoi 10 trepte pe cadranul soarelui lui Ahaz? Dumnezeu știa că undeva la Babilon există un cadran al soarelui mai mare ca acesta pe care l-aveau ei și în momentul în care soarele s-a dat 10 trepte înapoi, toți magii și toți cititorii în stele au rămas șocați. Și toată trena, toată suita preoților care se închinau soarelui au dat buzna în fața tronului lui Nebucanețar la palatul său și au dat vestea cea rea. Soarele, care este deasupra tuturor zeilor, ascultă. Cine umilește soarele astăzi într-o așa manieră, să-l pună pe soare să devină din ce în ce mai pleșuv și să meargă cu 10 trepte înapoi? Dumnezeul cel mai mare este Dumnezeul evreilor. Ei, evreii, au un Dumnezeu care dă porunci, este creatorul întregului univers. Dumnezeul lor este mai presus de Dumnezeul babilonienilor, Dumnezeul soare. Când împăratul aude aceste declarații, hotărăște ca o delegație de la Babilon să pornească imediat către Israel. Mergeți acolo și descoperiți ce religie au și la ce fel de Dumnezeu se închină. Aduceți acest Dumnezeu și la noi la Babilon și putem să ne închinăm și noi acestui Dumnezeu care e deasupra soarelui. A fost ultima șansă dată evreilor ca să împărtășească Evanghelia cu păgânii. Și iată că delegația de la Babilon sosește la Ierusalim. Împăratul Ezechia se simte flatat
să te bage în seamă Babilonul, nu e un lucru oarecare. Aș face o paralelă. Noi, ca români, suntem o națiune micuță și mi-aduc aminte când fostul președinte al Statelor Unite, Bill Clinton, a vizitat țara noastră undeva, dacă nu mă înșel, în 94, ne-am simțit atât de flatați, noi românii, o țărișoară mică, ne-a băgat și pe noi în seamă Marele Babilon. Am încercat să impresionăm, tot așa și Ezechia a încercat să impresioneze. Pentru mine este un lucru atât de descurajator să-l văd pe Ezechia, care tocmai a fost vindecat de cancer, că uită atât de repede de făcătorul său, de Dumnezeul care i-a vindecat boala, care i-a mai dat 15 ani la viața lui. Și în loc să împărtășească cu delegații de la Babilon Evanghelia veșnică, iubirea Domnului Isus, Dumnezeu care moare pe cruce pentru ei, Mântuitorul plin de dragoste și iubire, că există un Dumnezeu al milei, al dragostei. În loc de aceasta, Ezechia îi invită în templu și le arată tot aurul. Delegații au rămas foarte dezamăgiți. Când s-au întors înapoi, Nebucadnețar, plin de râvnă și de nerăbdare, i-a întrebat cum arată Dumnezeul lor, Dumnezeul evreilor. Iar delegația a răspuns cu stupefacție: stai liniștit, împărate, Dumnezeul lor e ca și Dumnezeul nostru. Iubesc banii, iubesc petrecerile, iubesc aurul și iubesc argintul, iubesc lumea aceasta, n-au niciun Dumnezeu special. Ce putem să spunem este că au foarte, foarte mult aur. Nu rămâne decât să mergem și să luăm. Tot așa și noi, ca popor așteptător a revenirii Domnului Hristos, creștinii din secolul 21, creștinii lumii moderne, putem să ne lepădăm de credință, așa cum a făcut și poporul evreu pe vremuri. Constantin cel Mare este figura cea mai proeminentă pe care Imperiul Roman l-a avut vreodată. Tertipurile și gimnastica sa politică de a îmbrăca cultul soarelui în haine creștine a rămas ca o dovadă până astăzi. Creștinii le dau de furcă romanilor. Această sectă mică și urâtă de ei era plină de dragoste și de zel pentru Hristos. Milioane de creștini, bărbați și femei, cu pieptul deschis, erau dispuși pentru acest nume a lui Iisus Hristos, fie să fie omorâți de sabie, să moară pe rug sau mâncați de animale. În timp ce Roma era plină de temple și de zeități. Undeva sub Roma erau peste 5.000 de catacombe. Acest factor, Hristos, îi deranja de moarte pe romani. Când discutăm despre conflictul ideologic între credința creștină din secolele 1, 2, 3 și 4 și filozofia de viață a Romei, putem să punem în mod legitim o întrebare: de ce au fost creștinii periculoși pentru Roma? Vreau să vă spun, numărul 1, Hristos era așezat de creștini deasupra cezarului și aceasta era perceput ca un lucru foarte periculos. Să-L așezi pe Domnul Hristos deasupra cezarului, aia suna a revoluție, aia însemna subminarea autorității cezarului. Numărul 2, creștinii erau necombatanți. În numele Domnului Hristos, toți creștinii din Roma care erau dispuși să moară pe cruce sau să moară de sabie, mâncați de animale sau arși pe rug, acești creștini aveau un caracter de mielușel. Acum, cartea lui Daniel din capitolul 7 spune că Roma este cea care sfarămă totul în picioare. Imperiul Roman, cu legiunile sale militare, a făcut prăpăd peste tot pe unde au mers. Cum ar fi putut mielușeii Domnului Iisus Hristos în persoana creștinilor, urmașilor lui Hristos, generali romani care deveneau creștini, puneau sabia jos și spuneau: eu iubesc pe dușmanii, eu urmez pe Domnul Hristos. Soldați, gladiatori, oameni din diferite spectre sociale din Roma păgână, luau poziție pentru Hristos și modelau întreaga structură socială în sfera lor de influență. Imaginați-vă că de în secolul I până în secolul IV, prin toate persecuțiile oribile prin care creștinătatea a trecut, sub puterea Imperiului Roman, de la Nero, Commodus, Caligula și așa mai departe, creștinătatea ajunsese să acopere aproape jumătate din imperiu. Creștinii erau peste tot. Unii istorici spun că jumătate din Imperiul Roman avea religia creștină și jumătate rămăseseră păgâni. Constantin cel Mare și-a dat seama că persecuția
nu face altceva decât să mărească sau să înmulțească numărul de creștini. Într-un cadru intim, Constantin cel Mare dorește îmbrăcarea cultului soare în haine creștine. În 325, la Conciliul de la Niceea, creștinii primesc putere și autoritate, făcând din Roma centrul spiritual al lumii întregi. Constantin cel Mare transmite episcopul de Roma intenția lui de a construi o cetate politică sau o capitală politică a Imperiului Roman undeva în Bizanț, în timp ce Roma, conform lui Aurelian Augustin, devine centrul spiritual al lumii întregi. Roma non perea, Roma nu va pierde niciodată. Dintr-o dată, creștinii persecutați devin persecutori. Puterea, banii și libertatea au compromis creștinismul. Unitatea între creștini și păgâni s-a produs printr-o articulație politică și religioasă la cel mai înalt nivel. La Conciliul de la Niceea, în 325, Constantin cel Mare explică simbioza care poate avea loc de dragul și pentru pacea Imperiului Roman. Singura șansă de supraviețuire a Imperiului Roman, acest colos, fiara care sfarămă totul și calcă în picioare totul, se poate realiza numai printr-o combinație hibrid între biserica creștină și statul păgân roman. Această simbioză a funcționat, marele divorț a avut loc, biserica creștină a primit toate propunerile împăratului Constantin cel Mare, renunțând sau, mai bine zis, divorțând de Domnul Hristos. Aici este aplicația profetică care are un spectru escatologic foarte bine documentat, în care biserica creștină se leapădă de credință. În greaca veche, limbă în care a fost scris Noul Testament, expresia lepădarea de credință are conotația de apostasia, care înseamnă divorț sau despărțire. Așa că, în contextul în care biserica creștină primește toate ofertele și toate cadourile lui Constantin cel Mare, biserica creștină întoarce spatele Domnului Hristos, așa cum au făcut cei 25 de bătrâni din Ezechiel, capitolul 8. Istoria lumii îndate, 321, 7 martie, introducerea Duminicii sau Dies Solis ca zi de odihnă în Imperiul Roman, pagina 47. Constantin cel Mare promovează decretul duminical. În venerabila zi a soarelui, magistrații și oamenii care o locuiesc în orașe să se odihnească și toate locurile de muncă să fie închise. Este edictul lui Constantin cel Mare la 321, 7 martie. Istoria se scrie de către cei care înving. The Catholic World, o carte istorică foarte bine documentată, la pagina 809, biserica a luat filosofia păgână și a făcut-o un scut al credinței împotriva păgânilor. A luat panteonul roman păgân, templul tuturor zeilor, și l-a făcut un loc sacru pentru toți martirii. Și așa stă până în ziua de astăzi. Au luat ziua soarelui păgână și a făcut-o duminica creștină. Observați imaginea în care se profilează simbolul soarelui pe monedele lui Constantin cel Mare, iar deasupra luna. Păstrează vechiul nume păgân și va rămâne consacrat și sfințit. Și astfel, ziua soarelui, Dies Solis sau Sunday, dedicată lui Balder sau Baal, a devenit duminica creștină, sfințită pentru Isus. Soarele este o emblemă potrivită pentru Isus. Părinții adesea l-au comparat pe Isus cu soarele, pe Maria cu luna. Iată o imagine fără cuvinte, Isis sau Cibel, cea care îl ține în brațe pe Horus, copilul care este reîncarnarea zeului Soare în mitologia păgână, și apoi, exact ceea ce a făcut Constantin cel Mare, a îmbrăcat această imagine păgână în haine creștine, iar Isis sau Cibele devine Venera, zeița frumuseții și a fecundității, iar Horus, copilul Horus, devine Isus. Vreau să vă spun că am tot respectul și toată cinstea pentru Maria, mama Domnului Hristos. Consider că a fost o femeie consacrată, dedicată și, de ce nu, sfințită prin adevărul lui Dumnezeu, care și-a făcut datoria în planul de mântuire pentru omenire. O altă imagine pe care o confirmă compromisul pe care Constantin cel Mare l-a făcut cu Biserica Romană în arta de a îmbrăca zeitățile păgâne în haine creștine. Aici aveți statuia lui Jupiter, la care se închinau păgânii, care ulterior a fost numit Petru, primul papă. Cu privire la simbolurile solare în biserica creată de Constantin cel Mare, prin unitatea cu biserica creștină apostaziată, avem în imaginea de față piața romană, care nu este altceva decât simbolul soarelui din vechiul Babilon.
iată împăratul care se închina soarelui, și apoi toți papii au o singură dorință, aceea de a păstra valorile păgâne ale Babilonului, care n-au nimic de a face cu Scriptura. Chiar pâinea pe care preotul o prezintă în fața poporului cu ocazia liturghiei duminica are la rândul ei forma soarelui. În imaginea din stânga aveți o femeie care face un pelegrinaj la Ierusalim, iar pe pieptul dumneaei are imaginea soarelui, exact pe tipul lui Constantin, și imaginea lunii. O declarație din Catechismul Catolic, pagina 457. Noi ne adunăm cu toții în ziua soarelui și mă întreb eu de ce? Pentru că este prima zi, atenție, nu este ziua șaptea, în care Dumnezeu, scoțând din întuneric materia, a creat lumea, și pentru că tot în aceea zi Iisus Hristos, Mântuitorul nostru, a înviat din morți. O altă declarație interesantă din lumea americană, American Catholic Quarterly Review, ianuarie 1883. Ziua soarelui, duminica, este pur și simplu o creație a Bisericii Romano-Catolice. Aceea sursă declară în mod similar că nu creatorul Universului din Geneza 2:1-3, ci Biserica Catolică poate pretinde onoarea de a fi dăruit omenirii o pauză după munca lui la fiecare 7 zile. Surpriza mesajului pe care îl împărtășesc cu dumneavoastră astăzi este un document prin care Roma recunoaște că adventiștii sunt singurul grup bisericesc sau trup bisericesc creștin, având Biblia ca învățător al lor, care nu poate oferi nicio garanție pe paginile ei prin care ziua a șaptea a fost schimbată în ziua întâi. De aceea ei poartă numele adventiști de ziua a șaptea. În 1989 am avut șansa să întâlnesc un tânăr care mi-a împărtășit experiența lui. Zice: Liviu, eram de gardă și m-a prins Revoluția. Făceam planton de la 12 la 3. O formațiune de ofițeri au venit în noapte, au rupt sigiliile depozitului și au intrat înăuntru ca să deschidă lăzile cu muniții ca să ia cartușe și să meargă la București. Spre surprinderea lor și spre surprinderea mea ca soldat, toată muniția din lăzi a fost înlocuită cu mormane de pietre. Și îmi spunea cu tristețe: de 6 luni de zile mi-am mâncat toate nopțile aici, stăteam câte 3 ore, cele mai prețioase ore din noapte, de la ora 12 noaptea la ora 3 dimineața, cu credincioșie, că fac un gest pentru patria mea și pentru națiunea mea, ca să descoper că de fapt mi-am pierdut nopțile degeaba, crezând că păzesc muniții, când de fapt păzeam niște lăzi cu pietre. Și mă gândesc că în plan religios această experiență are o morală. Am deschis noi lada credințelor noastre, am deschis noi lada cu tradiții să vedem de unde vin credințele noastre, care ne sunt rădăcinile, cum putem argumenta din Scriptură practicile religioase pe care noi le avem în zilele de astăzi. Sunt ferm convins că Dumnezeu poate să ne dea o inimă bună, o inimă iscusită, să înțelegem că adevărul întotdeauna se găsește în Scriptură. Înainte de a concluziona subiectul nostru, aș vrea să vă invit să citim 2 versete foarte interesante. Să ascultăm, dar încheierea tuturor învățăturilor, teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Aceasta este datoria oricărui om. Eclesiastul, capitolul 12, și Apocalipsa, capitolul 14, versetul 12. Temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, căci a venit ceasul judecății Lui, și închinați-vă Celui ce a făcut pământul, cerul, marea și izvoarele apelor. Ce ar fi mai ușor pentru noi să spunem: teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui, așa cum a spus-o Solomon, sau temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, căci a sosit ceasul judecății Lui Dumnezeu? Solomon, în înțelepciunea sa, spune că a respecta pe tata și pe mama, porunca a 5-a, a respecta pe Dumnezeu, porunca a 4-a, a nu minți, a nu fura, a nu ucide, a nu desfrâna și așa mai departe. Acestea sunt datorii ale noastre care pornesc din simțul interior al recunoștinței față de un Dumnezeu minunat care l-a dat pe Fiul Său pentru noi ca să moară pe crucea de la Golgota. E rugăciunea mea fierbinte să știu că noi îl iubim pe Domnul Hristos atât de mult că nu ne vom mai permite niciodată să-L facem pe Iisus să plângă, pentru că noi încă mai cochetăm cu păcatul sau, dacă vreți, călcarea legii lui Dumnezeu. 1 Corinteni, capitolul 10, versetul 13 spune: cine stă în picioare să ia seama să nu cadă.
Noi toți suntem expuși păcatelor și ispitelor și lumea este închisă în păcat ca să nu se laude nimeni. Cred cu sinceritate în jertfa mântuitoare a Domnului Hristos. Cred că la ceea ce a făcut Domnul Iisus Hristos pentru mine, pentru tine, pentru noi toți, nu mai este absolut nimic de adăugat. Și după ce vom împlini totul, să spunem, suntem niște robi netrebnici, am făcut doar ce eram datori să facem. Pe patul de moarte, David îi spune lui Solomon, îmbărbătează-te și fii om. La sfârșitul cărții Eclesiastului, care este cea mai înțeleaptă carte a Scripturii, Solomon spune, păzirea poruncilor este o datorie a oricărui om. Îmi permit să vă invit la un moment de rugăciune pentru ca Dumnezeu să binecuvânteze această învățătură în mintea noastră, în inima noastră, să ne ferească de spiritul legalist, de fariseu și să ne dea un spirit de umilință, de compasiune, de modestie, o atitudine care să fie o binecuvântare nu numai pentru noi, dar și pentru cei din jur. Îți mulțumim în numele lui Iisus, Tată Ceresc, pentru lumina care ne-ai oferit-o. Îți mulțumim pentru părtășia dragostei tale și a mesajului tău. Te rugăm să atingi inimile tuturor celor care au ascultat cuvântul tău astăzi, să ne dăruiești dragoste, iubire și te rog frumos, Tată bun din ceruri, pentru vremurile turburi în care trăim, să binecuvântezi toată această oștire de oameni care ascultă mesajul tău, bărbați, femei, copii, mame, tați, părinți și bunici, să încurajezi pe toți, să înviezi pe toți în vremea marelui conflict care va veni pe pământ înainte de revenirea ta. Te iubim, te dorim și vrem din tot sufletul nostru să ne întâlnim cu tine, Tată, pe Marea de Cristal și să putem să îmbrățișăm picioarele celui care ne-a adus pacea în numele lui Iisus. Amin.